Această extraordinară operă de artă a fost vândută pentru suma de 58.000 de lei domnului. Continuăm cu o altă operă de artă extraordinară din polistiren expandat, plastic de PET și bandă adezivă, intitulată Meditația lui Exebal. Hai de mine! Tu, Rozale, tu! Fii atent ce bine ar mere asta fix acolo în hol la vila pe care trebuie să ne-o facem. Dar pe mă, rabă, mă! Dar pe cine am înțeles noi? Că în hol ne-o pune o fântână arteziană, mă! E tu, Rodi, tu doar o punem între fântână arteziană și scările rulante. No. Această creație de geniu poartă semnătura ilustrului sculptor Ludwig van Beethoven. Ia! Semnătura. Auzi că e de Ludwig. Extraordinar, mă! Licitația începe de la suma de 10.000 de lei. Cine oferă 10.000 de lei? 10.000 de lei. S-aud 10.000 de lei. 10.000 de lei! 10.000 de lei! Domnul a oferit 10.000 de lei. Cine oferă 11.000 de lei pentru această operă de artă? 11.000. Domnișoara a dat 11.000, doar 11.000 de lei pentru o lucrare de Beethoven. Nu se poate. S-aud 12.000 cumva? 11.500. 11.500, domnul de acolo. Doar 11.500. Aud 12.000. 12.000 de lei. 12.000 de lei pentru o sculptură de Beethoven. Nu există așa ceva. 13.000 de lei. 13.000 de lei. 13.000. Dă cineva mai mult? 13.000 de lei pentru o sculptură de Van Beethoven de ăsta. 1 miliard! 1 miliard de lei! 1 miliard! Oferă domnul în pijama albastră! 1 miliard de lei! 1 miliard de lei! 1 miliard de lei odată! 1 miliard de lei de 2 ori! 1 miliard de lei de 3 ori! Ați judecat vândută domnului pentru 3 miliarde de lei! Hai, domnule, că de mătasă, de căpușită, 50.000. Cât o da pe ea, mă? 50.000, tu, Rozi. 50.000, mă, pe pijamaua care ți-am luat cu rodou, mă, 50.000. Și cu ce mai... Măi, nenorocitule, ai vândut casa, mă, ai băut banii cu preții, nimic, mă, ce Cu ce faci? mai găsim? Poate cred că mâncăm astăzi, tu. Vă salut, să trăiți, domnul miliardar! Cu ce pot să vă servesc? Eu aș mânca ceva ieftin. Adică o mămăligă cu brânză râncidă, nu? Poftim? Sau mai bine o mămăligă râncidă cu brânză de cu floare. No. Cum adică? Păi, brânză cu floare, cu flori de mucegai, de George Coșbuc. Arghezii. Nu, arghezi, că condimentele astea îmi provoc așa niște arsuri la stomac, îmi vine rău. Bun. Deci mămăligă râncedă și brânză cu floare. Da, fără... Da. Fără arghezii, că faci arsuri. Da, la stomac. Da. N-avem. Nu-i nimic, că doar am eu. Dar ce-ai crezut? Că mă las chiar așa la mila ta? Nu! Tu l-ai, mă, Cornele, mă, cum ți de poftă, de splau în gură de poftă ce ți... No, hai, fă bine, ia-ți un scaun și hai, că din puținul meu îți dau și ție, mă, Cornele. Când iei masa în gură, valoarea pH-ului scade. Rezultatul? Pericolul apariției cariilor. Care e soluția? Ia masa în altă parte! Bine?